Deci suntem la Wembley Stadium, iar tocmai în fața aici, pe unde calcă toți ciumeții, toți obosiți așa de englezi, avem niște chestii ciudate, probabil ca la chestia asta de Hollywood, numai că aici și-au băgat oamenii mâinile astea obosite. Yeah! Dă-ți seama când sunt pe astea de rahat și fel. Deci aici avem Police, pune Sting, Stewart, and Andy. Așa. Aici avem pe nenea obosită ăsta de stadion. Așa. Ia să vedem ce mai avem noi pe aici. Mai avem aici pe nenea George Michael din 2006, cică. Da. Adică probabil s-a ținut tot de muzică. Este că am crăpat puțin, nu pasa nada. Maxim. Am văzut și la tanti Kylie Minogue. Aici avem pe Dolly Parton. Nu știu cine e asta, am să mă interesez. Câte se observă, are unghiile bastarde de lungi. Maxim. Ok. Cine mai avem noi aici? Ia să vedem. Cliff Richards, nu știu cine e ăsta, dar în fine. Ok. Aici pe cine avem? Pe Kylie Minogue. Așa. O dată. Aici pe cine avem? Pe Donny Usmond. Nu știu cine, dar în fine. Ok. Ia să mai vedem noi ce mai avem pe aici, că am mai văzut niște mâini aruncate. Ia să vedem, ia să vedem, ia să vedem cine avem aici. Opa! Avem și mai recente, Westlife. Damn! Haha, maxim! Așa. Se pare că mai este loc pe aici de umplut. Dar vom vedea acum și cu cine va fi umplut. Poate ne arunc și eu pe aici, în electronică, vreo 5 palme. Asta nu știu cine, dar în fine. Așa. Aici avem un Status Quo, care nu știu Crăciun știi cine e ăsta, de până 2006. Așa. Ăsta ce știm, Lionel Richie. Și ăsta are ceva, e motherfucker negro. Ok. Opa. Și aici Kinder Surprise. O avem pe Tanti Madonna, cică. Da, e maximă Tanti Madonna asta. Maximă, maximă. Aici îl avem pe nenea Bryan Adams. Da. Se ginește, nu? Și aici avem pe nenea Stephen Hendry. Nu știu cine-i, dar în fine. Și ia să vedem aici pe cine avem. Asta ar fi, trebuie să fie un trio. Parcă. The Police din nou.